Sfântul Ioan Casian este una dintre cele mai importante figuri ale creștinismului timpuriu, un sfânt al bisericii nedespărțite, cinstit atât în biserica ortodoxă cât și în cea catolică. Născut în Dobrogea, pe teritoriul României de astăzi, el a fost un mare ascet, un teolog și un învățător duhovnicesc, ale cărui scrieri au influențat profund viața monahală atât în răsărit cât și în apus. Sfântul Ioan Casian este cunoscut ca fiind unul dintre fondatorii monahismului apusean, datorită lucrărilor sale teologice și a organizării comunităților monahale din Galia, în special în zona Marsiliei. Totodată, el a fost un ucenic al marilor părinți ai pustiei egiptene și un apropiat al Sfântului Ioan Gură de Aur, care l-a hirotonit diacon la Constantinopol. Sfântul Ioan Casian s-a născut în Dobrogea, pe teritoriul actual al României, în a doua jumătate a secolului al IV-lea. Deși nu există informații precise despre familia sa, numele Casian sugerează o origine latină, ceea ce indică faptul că provenea dintr-o familie romanizată. Dobrogea, în acea perioadă, era o regiune importantă a Imperiului Roman de răsărit, având numeroase centre creștine. Se știe că aici creștinismul era bine înrădăcinat, iar ascetismul începuse deja să prindă rădăcini. Nu este exclus tânărul Ioan Casian să fi fost influențat de monahii și episcopii locali încă din copilărie. De mic copil, Ioan Casian a avut o dorință puternică de a cunoaște mai mult despre Dumnezeu și despre viața duhovnicească. A primit o educație solidă, învățând atât literatura și filosofia vremii, cât și Sfintele Scripturi. Această pregătire avea să-i fie de mare folos mai târziu, când a devenit scriitor și învățător al bisericii. Încă din tinerețe, Ioan Casian și-a dorit să trăiască o viață ascetică autentică. Dorința de a experimenta trăirea monahală de la sursă l-a determinat să plece în Palestina, împreună cu prietenul său German. Cei doi au fost primiți într-o mănăstire din Betleem, unde au început viața monahală sub îndrumarea părinților duhovnicești. Mănăstirile din Palestina erau vestite pentru rigoarea și disciplina lor. Aici, monahii petreceau timpul în rugăciune, post și muncă, respectând reguli stricte de viețuire. Ioan Casian și-a aprofundat cunoștințele despre ascetism, dar simțea că mai are multe de învățat. În scurt timp, dorința de a ajunge la cei mai încercați părinți duhovnicești i-a determinat pe Ioan Casian și pe German să plece mai departe, spre Egipt, centrul monahismului creștin. În Egipt, monahismul ajunsese la apogeu, fiind organizat în două forme principale. Monahismul anahoretic, în care pusnicii trăiau singuri, în izolare, rugându-se și nevoindu-se pentru desăvârșire, iar printre cei mai cunoscuți pusnici ai vremii erau Ava Moise Arapul, Ava Pafnutie și Ava Serapion. Iar a doua formă de monahism era cel cenobitic, organizat în comunități monahale, unde călugării trăiau împreună sub o regulă strictă, lucrând și rugându-se la oaltă. Sfinții Ioan Casian și German au avut ocazia să învețe atât de la pusnici cât și de la monahii din mănăstiri. Printre învățăturile esențiale pe care le-au primit se numără lupta cu patimile și curățirea inimii, importanța rugăciunii neîncetate, trăirea în ascultare și smerenie și practicarea postului și a privegherii. Această experiență a fost definitorie pentru formarea Sfântului Ioan Casian. Mulți ani mai târziu, el avea să scrie despre aceste învățături în Convorbirile duhovnicești, lucrare
ce a influențat profund monahismul apusean. După o lungă perioadă petrecută în Egipt, sfinții Ioan Casian și German s-au întors în Constantinopol, unde l-au întâlnit pe Sfântul Ioan Gură de Aur. Sfântul Ioan Gură de Aur, unul dintre cei mai mari ierarhi ai bisericii, l-a primit cu dragoste pe Ioan Casian și, recunoscându-i înțelepciunea și râvna duhovnicească, l-a hirotonit diacon. Aceasta a fost o perioadă importantă pentru Sfântul Ioan Casian, deoarece a avut ocazia să învețe direct de la unul dintre cei mai mari predicatori ai creștinismului. Însă pacea nu a durat mult, deoarece Sfântul Ioan Gură de Aur a fost exilat pe nedrept. În semn de loialitate, sfinții Ioan Casian și German au plecat la Roma pentru a cere sprijinul papei Inocențiu în apărarea Sfântului Ioan Gură de Aur. După ce a petrecut o vreme la Roma, Ioan Casian s-a stabilit în Galia, în Franța de astăzi, în orașul Marsilia. Aici a întemeiat două mănăstiri importante: mănăstirea Sfântului Victor, destinată călugărilor, și o mănăstire de călugărițe, organizată după rânduiala monahală răsăriteană. Aceste așezăminte monahale au pus bazele monahismului apusean, care până atunci nu era bine organizat. Ioan Casian a adus cu sine tradiția monahală din răsărit, adaptându-o la cultura și nevoile apusului. Astfel, el a devenit un părinte al monahismului occidental, iar influența sa avea să se simte peste secole, mai ales prin regula monahală a Sfântului Benedict de Nursia, care s-a inspirat din scrierile sale. Sfântul Ioan Casian a lăsat moștenire două lucrări fundamentale. Prima se numește Instituțiile cenobitice, în care se prezintă organizarea vieții monahale, regulile de viețuire și lupta împotriva a 8 patimi principale: lăcomia pântecelui, desfrânarea, iubirea de arginți, mânia, tristețea, lenea, slava deșartă și mândria. Aceste învățături au influențat profund spiritualitatea creștină, fiind preluate ulterior de monahismul benedictin. Cea de-a doua operă se numește Convorbirile duhovnicești. Aceasta conține dialoguri cu marii părinți ai pustiei egiptene, în care sunt abordate teme precum rugăciunea neîncetată, smerenia, lipsa de griji lumești și păzirea inimii. Scrierile sale au fost esențiale pentru dezvoltarea monahismului, fiind studiate atât în răsărit cât și în apus. În perioada în care a trăit Sfântul Ioan Casian, biserica se confrunta cu numeroase erezii, care puneau în pericol dreapta credință. Una dintre cele mai răspândite erezii din vremea sa era nestorianismul, o învățătură greșită care susținea că Hristos era împărțit în două persoane distincte, una divină și una umană. Sfântul Ioan Casian a combătut această erezie în lucrarea sa despre întruparea Domnului, scrisă la cererea episcopului Leon de Roma, viitorul Sfânt Leon cel Mare. În această carte, el explică învățătura ortodoxă despre Hristos, subliniind că în persoana Mântuitorului există o singură persoană divină cu două firi, divină și umană, care sunt unite fără amestecare, fără schimbare, fără împărțire și fără separare. Scrierile sale au contribuit la consolidarea doctrinei ortodoxe, influențând inclusiv hotărârile Sinodului Ecumenic de la Calcedon din 451, care a condamnat nestorianismul. Pe lângă nestorianism, Sfântul Ioan Casian a combătut și alte abateri doctrinare, predând întotdeauna pentru o viață monahală autentică, bazată pe ascultare, smerenie și rugăciune neîncetate. Sfântul Ioan Casian a fost fondatorul monahismului apusean.
După ce a întemeiat mănăstirea Sfântului Victor din Marsilia, Sfântul Ioan Casian a început să fie recunoscut drept părintele monahismului apusean. Până la el, în apus nu existau reguli clare pentru organizarea vieții monahale, iar călugării trăiau fie în comunități dezorganizate, fie izolați, fără un cadru stabilit. Sfântul Benedict de Nursia, care a trăit între anii 480 și 547, considerat fondatorul monahismului benedictin, s-a inspirat masiv din scrierile Sfântului Ioan Casian. Multe dintre principiile rânduielii monahale stabilite de Sfântul Benedict, precum echilibrul dintre rugăciune și muncă, provin din instituțiile cenobitice și convorbirile duhovnicești ale Sfântului Ioan Casian. Astfel, deși biserica apuseană avea să se desprindă mai târziu de ortodoxie, monahismul occidental își are rădăcinile în învățăturile unui sfânt ortodox. Deși a trăit mare parte din viață în apus, Sfântul Ioan Casian a rămas profund legat de tradiția monahală răsăriteană. Învățăturile sale despre rugăciunea inimii, lupta cu patimile și despre importanța ascultării sunt studiate și astăzi în mănăstirile ortodoxe din întreaga lume. În special în muntele Athos, scrierile Sfântului Ioan Casian sunt considerate esențiale pentru formarea duhovnicească a monahilor. Multe dintre principiile sale se regăsesc și în Filocalia, colecția fundamentală a scrierilor Sfinților Părinți. Astfel, Sfântul Ioan Casian este o punte de legătură între răsărit și apus, un sfânt al bisericii nedespărțite, ale cărui învățături au modelat spiritualitatea creștină de ambele părți ale Europei. Sfântul Ioan Casian a trecut la Domnul în jurul anului 435, fiind înmormântat în mănăstirea Sfântului Victor din Marsilia. După trecerea sa la cele veșnice, monahii și credincioșii l-au cinstit ca sfânt datorită sfințeniei vieții sale și influenței sale asupra monahismului. Moaștele sale se află în Franța și sunt cinstite cu mare evlavie atât în apus cât și în ortodoxie. Biserica ortodoxă îl prăznuiește pe Sfântul Ioan Casian pe 29 februarie sau pe 28 februarie în anii nebisecți. În România, Sfântul Ioan Casian este considerat unul dintre cei mai importanți sfinți locali, având în Dobrogea mai multe mănăstiri și peșteri care îi poartă numele. Mănăstirea Sfântul Ioan Casian din județul Constanța este un loc de pelerinaj unde credincioșii îi cer ajutorul în rugăciune. Sfântul Ioan Casian este un model de sfințenie pentru întreaga creștinătate. Prin viața sa ascetică, prin scrierile sale și prin organizarea monahismului apusean, el a rămas un părinte al Bisericii Universale, un sfânt al Bisericii Nedespărțite. Astăzi, creștinii și ortodoxi și catolici din întreaga lume îi cinstesc memoria și îi cer ajutorul pentru luminarea minții, pentru întărirea în lupta cu patimile și dobândirea rugăciunii neîncetate. Troparul Sfântului Ioan Casian. Părinte Sfinte al Bisericii Nedespărțite și teologule al virtuților creștine, fiu al pământului românesc și mare dascăl al monahilor latini. Sfinte Ioane Casian, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru sufletele noastre.